Bună și bine v-am regăsit la Vlogmas ziua 5. O să începem acest Vlogmas prin deschiderea cutiuței cu numărul 5 din Advent Calendar. Sincer să vă zic, nu mai am răbdare să aștept toate celelalte zile să deschid cutiuțele. Îmi vine să deschid tot Advent Calendarul pentru că nu mai am răbdare. Într-un final am reușit să scot și produsul. Este o pudră din aceasta liberă și nu știu, poate mă tot gândesc dacă am chef sau nu să mă machez astăzi și să încerc și produsele pe care le-am primit până acum în Advent. V-am zis, în mine se dă o luptă cruntă dacă să deschid sau nu Adventul, restul căsuțelor. Și aș vrea să-mi spuneți voi cum ați proceda. Ați deschide tot Adventul sau ați aștepta să deschideți zilnic câte o cutiuță? Pentru că eu nu mai am răbdare, pur și simplu nu mai am răbdare. Eu în alți ani, eu am mai avut Advent calendare și la fel făceam. Începeam și deschideam câte o cutiuță zi de zi, până că la un moment dat nu mai aveam răbdare și îl deschideam pe tot deodată. Și nu știu, îmi vine să fac același lucru și anul ăsta, doar că anul ăsta diferența este că mă și filmez și nu știu, vă place să vedeți așa zi de zi ce se află într-o cutiuță sau vreți să deschidem împreună tot Advent calendarul? Să-mi spuneți, vă rog. Continuăm vlogul de astăzi în bucătărie și voiam să vă arăt aici metoda ingenioasă a mamei de a mărunți biscuitele foarte, foarte bine. Să-ți facem colivă, fiindcă mâine e Sfântul Nicolae și pe socrul meu, care e decedat din 1973, îi facem în fiecare an de Sfântul Nicolae cu olivă la Sfânta Biserică și îl pomenim în fiecare an. Zic cum se face coliva și începe așa, coliva se face foarte simplu, zi. Colivă chiar nu e foarte simplu. Atunci zic, coliva se face... Să știi să o faci, nu e foarte simplu. Atunci zic cum se face. Să fie aromasă. Hai mama, zi, coliva, zi mama. Care puțină nucă. Și eu care puțină nucă. Hai, zi. Din Andreea nucă de acolo. Hai mama, zi cum se face coliva. În castrol rus acolo. La colivă, arpacașul trebuie spălat în foarte multe ape până să vede grâu, bob cu bob. Nu se pune speli odată de 2 ori și după aia îl pui așa. După ce l-ai spălat în mai multe ape, prima dată îl speli cu apă caldă, călduță, după aia îl speli cu apă rece, iar după aia îl pui la fiert. Mai fac. Unele femei, normal, multe femei îl pune măsurat. Adică 2 kg de apă la 1 kg de... Băgă aici. La 1 kg de arpacaș. Însă eu nu-l fac așa. De atâția ani de când fac oliva la ochi. Sau pentru cei mai neștiutori care chiar nu știe, în momentul când, după ce ai spălat grâul bine, l-ai pus într-o oală la fiert, pentru cine vrea să învețe, pui o lingură de lemn în mijlocul oalei, în picioare, așa. Dacă lingura stă dreaptă, nu se mișcă, nu cade, atunci are apă suficientă. Și pui învârți încet, ca la pilav, de jos în sus, să nu se prindă. Ce am uitat să mai zic, să spumează și coliva cum se spumează ciorba, adică faci o spumă deasupra și spuma aia trebuie îndepărtată ca să nu negrească grâul, să iasă băloasă. Și acum terminăm, am pus miez din nucă,
am pus esență de rom, iar zahărul eu îl pun în colivă când aproape e gata de fiartă, nu după ce fierbe. Și să nu fac alt secret, să nu fac coliva crustă uscată deasupra, eu dau cu nucă deasupra și atunci coliva nu mai face crustă. Că dacă faci crustă din aia trebuie aruncată. Acum adunăm, eu n-am fiert astăzi 1 kilogram, pentru că nu fac atât de mult, că dacă fac multă să aruncă. Și așa că am făcut de jumătate de kilogram de arpacaș. Acum îl facem așa ca un bulgări. Îl punem în platou, farfurii ce are fiecare. Aici un miez de nucă mai închis la culoare și nu-mi place să vede urât. Și începem să modelăm coliva. Mai facem una, că mai e greu. Și acum încercăm să o modelăm cât de cât. Facem așa cu mâna. După aia o îndreptăm frumos cu lama unui cuțit mai lat, ca să poată să iasă cât de cât dreaptă. Acum o aranjăm așa frumos. După aia facem crucea și gata cu coliva. Mâine dimineață o trimit pe Andreea la Sfânta Biserică. De dimineață la prima oră. Aia când vine cu ea împărțesc și eu la 2-3 vecini. Și am făcut pomenirea lui socrul meu, care e decedat de 53 de ani aproape. E plat aici, așa ca lumea? Da. Acum presărăm biscuite. Așa cât de cât să fie la nivel. Care e aici? Mami, nu, fă cu cacao aia. Am chiar m-a făcut tot. Și pui așa pe lângă, pe și pui aici așa bine. Ce să? Adică pui crucea. Așa și Nu așeza. Sau... Faci urât, eu am zis, spune nu cât de focul. De ce se face urât? Dar uite, trebuie să pui asta drept. Ca lumea, Andreea, că să fie lipit peste Mă, tot. ce e asta, mă? Vrăj. Dar nu mai vine. Uite, aici nu stă drept, stă sus. Ia ține-mă la de să te drept. Dar nu trebuie să stai, să ții de nimic, dă-i așa. Dă-i, dă-i, dă-i. Da, nu trebuie să fie foarte mult, doar. Mai dă un pic aici și un pic aici. Și aici jos. Trebuie să fii perfect acum când mai ajungi la oameni. Stai! Ups. Foarte frumos. Lasă așa, Andreea. Lasă-l punem bombonele. Eu pun asta aici, dar mai dimineață la somnul meu să și le răstogălesc pe toate. Nu fac chiar cu... Ei, o de fac Sfânta Biserică, mamă, trebuie să mergi cu atenție. Ce crezi că s-a schimbat de... Ăsta e paharul, un păhărel micuț așa, cam cât înălțimea colivii după platou. O moi prima dată într-un pic de apă și după aia o moi în cacao și faci pe margine așa la colivă ca să aibă un aspect frumos. Și punem și ploicică deasupra și mâine dimineață o ducem la Sfânta Biserică.
pentru pomenirea morților. Dar pui la fel așa pierdut cu Andreea, știi? Mai bine. Arată bine. Punem și niște vin într-o sticlă. Și gata, trebuie să aduc portofilul să îl punem în coș. Platoul ăsta pe margine trebuie șters frumos. Nu trebuie dus așa la Sfânta Biserică. Acum pregătim coșul. Să punem coliva. Așa. O punem frumos aici. Așa. Punem pomelnicul. Stai așa. Nu o să mai pun biscuiți dacă ai făcut cercurile alea. Ce? O ajungi? Păi mai trebuie, mă, unul, ai văzut material. Eu o întreg, nu. Femeile să ducă colibuța atâta, mama face pentru tot statul, că așa a făcut mereu. Zici că stau la ușă la biserică și dau la toată lumea cu lingurița la toată biserica. Așa, acum punem vinul. Așa se face aici la noi. Astăzi o să facem împreună ciocolată Dubai. Nu am niciun chef. Oare să mai zic că n-am niciun chef? Nu mai zic. Nu am o rețetă anume. Și am mai făcut-o, de fapt nu eu, a făcut Andreea odată. Nu prea mi-a plăcut atunci, dar acum am zis să mai încercăm din nou. Eu am mâncat ciocolată Dubai cumpărată și atunci mi-a plăcut. Dar acum am zis să încercăm din nou, poate o să ne iasă mai bună, deși nu am o rețetă anume și totul e după ochi. Și începem de prima dată cu stângul, pentru că nu am cataif. Și o să pun fidea. Cataiful sunt niște paste proaspete. Deci eu n-am proaspete. Cum se prinde din aragazi? Ăsta e ăsta. Vezi că-i scos de împins. Da, brava. Gata? Da. Așa, și punem aici unt. Haideți, când l-am apăsat pe rec, vă spuneam că nu am, așa cum v-am zis, nu am cataif. Am pus înăuntru încins fideaua. Și nu vă învăț eu pe voi să faceți rețeta, pentru că nici eu nu știu și nici nu respect o rețetă anume. Și acum așteptăm aici să se facă această fidea, dar nu știu cât. Nici asta nu știu. Am această pastă de fistic de la Lidl și lapte condensat. Tot de la Lidl. Și o să le pun aici. Uite ce topită e asta. Vrei o lingură? Da, te rog, dă-mi o lingură. Așa. Ce? Asta cred că a fost și data trecută problema, Andreea. Prea mult unt. Cât ai pus? Eu am pus puțin atunci. Și o să adaug acum și laptele condensat, care evident nu știu cât de mult. Eu ador laptele condensat. Ai mâncat, mama, acum? O să pun și o să amestec și vedem dacă e destul de dulce sau nu. Ai mâncat, acum? Cam așa arată. Mie îmi place foarte mult fisticul și asta cred că e o ciocolată care îți place doar dacă îți place fisticul în primul rând.
Am pus acum apă aici să se încălzească ca să pot topi și ciocolata și după aceea asamblăm totul. Acum o să amestecăm fideaua cu... Scuze-mă. Iar a fost scurs la colecții. Sper să nu fi fost prea mult unt. Eu sper să nu stric toată fideaua asta. Să nu spargă toată, că uite cum se aude. Se aude fain. Nu? N-auzi? Da, arată foarte ciudat, dar sperăm să fie bună. Să n-ai gustul așa cum arată. O să pun aici ciocolata. Nu știu dacă mi-ajunge, Andreea. Acum, de fapt, acum. N-am topit-o destul de bine, sau nu știu, n-am făcut bine. A venit și Moș Nicolae la noi. Andreea, dar care sunt ale tale? Ghetele mele sunt din stânga de tăpre. Ah, și asta nu iau pentru cine? Adelina are, nu ia. Deci am fost cuminți. Hai, Adelina, uite-te ce-ai primit, ia vezi. Păi am primit-o, nu i-am dat nici Deschide. pentru mine. Dar nu pentru mine, nu iau asta. Dar pentru cine? Tine. Pentru Andreea. Pentru tine. Așa, și am mandarine, am banană, am cornul meu preferat, Teddy, Double Up, am etifu și încă multe mandarine. Eu asta mi-a dat de la Moș Nicolae. Ah, ce bună e aia. N-am mai mâncat când eram E cea copil. mai bună. Mulțumesc, moșule! A venit moșul. Că lumea. Mulțumesc, moșul. Te floare? Mulțumesc, moșule. Dar spune-mi Ah. ce e acolo. Bănănică, corn, suculet, prăjitură, prăjitură. Dar lui Didi nu i-a dat Prăjitură. moșul prăjitură din aia mov, Andreea? Ah, Și mandarine. fain. Hai, Andreea. Veni, moșule. La mine e pe sărăcie, deschideți voi. La tine e pe sărăcie? De ce? E de la Adi? Tot, mamă, dar mie mi-ai pus mai multe mandarine. Andreea, ce zici? N-am mai mâncat din asta de când eram copil. Așa, suc. Mama, îmi dai mie petit pufă ăla portocaliu, că mie face ăla. Cel mai mult. Suc, prăjitură și mandarine. Moș Nicolae vine cu dulciuri. Suc. Banană. Asta e rămân mie, nu? Prăjitură și 3 mandarine. Înseamnă că am fost cuminți, mă. Da? Și am fost și mai cuminte. Am fost cuminți, mama? Eu am fost moșul, de fapt. Mama, și dacă am fost cuminți? Nu cu floare, mamă. Nu. Eu am mutat din nuci acolo, luați de brez. Nu. Da, unde e lingura? Adu-mi lingura, Dina. Hai, mai. Să o umplem. Pare așa cam tare, cam uscată toată compoziția asta, dar sper că fie ok. Era foarte lichid, Andreea, la început. Din păcate, nu am avut o formă de ciocolată, formă din aceea de silicon. Tocmai de asta am folosit această formă pentru blaturi sau nu știu exact pentru ce anume. Nu asta a fost problema, ci faptul că stratul de dedesubt l-am întins mult prea subțire. Poate dacă aș fi pus foaie de copt, n-ar fi fost o problemă, dar din păcate n-am reușit să desprindem ciocolata frumos de pe fundul acestei forme, dar ca și gust a fost super bună. Probabil data viitoare, a treia oară, cu noroc, o să iasă perfect. Dacă prima dată când a făcut Andreea, gustul nu era tocmai wow, a doua oară gustul este foarte bun, dar arată dubios. A treia oară cred că va fi bună din ambele puncte de vedere, adică și din punct de vedere estetic, cât și la gust. Astea fiind spuse, vlogul de astăzi se încheie aici. Mulțumesc tare mult că mă urmăriți. Aștept să mă ajutați cu un like și subscribe și să ne revedem cu bine data viitoare.
adică mâine. Bye!